venit? N-a venit. Îl omoar. Se distrează bine, nemernicu. Nu o să scape. Nu știe ce l-așteaptă. Bietul de el. La pisica neagră. Musical radiofonic. Scenariu de Ovidiu Dumitru, după comedia Încurcă lume de A.D. Herz. Muzica Dan Ardelean. Regia artistică Leonard Popovici. Partea 1. Ce praf se adună în casa asta. Aoleu. Ia, să deschid larg ferestrele, să intre puțin aer. Așa. O să schimb cârpa asta că e plină de praf. Ia uite. Poftim. Ora 6 dimineața. Ce faci? Conașule, ce m-ați speriat. Doamna doarme? Păi nu știu, că acum s-a culcat. Acum de ce a fost la bal? Păi nu, dar v-a așteptat toată noaptea, era foarte îngrijorată. Să-i fie de bine. Să închid fereastra? Nu, lasă deschis să intre aer. Păi mi-era să nu vă tragă, conașule. Nu mă trage. Hai, lasă deschis și vezi de treabă, da? Să nu faci zgomot până nu intru în dormitor. Da. Așa, bun, ouleu, să-mi scop pantofi. Să nu trezesc. S-a sculat Coniț. Din aur. Tocmai întrebam de tine. Bună dimineața. Bună dimineața. Ați petrecut bine? De ce vorba aia petrecut? Cum adică? Am stat și eu ca omul care este. Mario! Da. Du-te la tine. Da, să rămână. Da. Emil, Da? unde mi-ai fost azi noapte? Cum adică unde am... Adică de ce n-ai venit acasă la ora la care vin totdeauna? Pentru că nu sunt tren să vin la oră fixă. Pe urmă și trenul mai întârzie. Dar de ce n-aș întârzia și eu? Hai să ne culcăm. Sunt obosit. Tu ești obosită. De unde știi? Păi mi-a spus Maria că nu te-ai culcat. Eu sunt obosit, tu ești obosită, noi suntem obosiți. Hai să ne culcăm. Ocolești explicațiile? Ce explicații, dragă? N-am de dat niciun fel de explicații. Hai, dă-te la o parte. Nu stai să fi cu minte. Nu mai îmbla cu fleacuri. Unde mi-ai fost azi noapte? În oraș. Unde? În oraș și la cine? Am dreptul să întreb unde mi-ai umblat azi noapte. Da, tu ai dreptul să întrebi, dar și eu am dreptul să nu-ți răspund. Cum? Cum? Nu, te-am învățat cu nărav, nu, tot acasă și acasă. Păi am fost și eu, cum să spun, uite, asta e, am fost în oraș. Orașul e mare. Unde? În ce loc? Treaba mea. Treaba dumitale, bine. Dar e și treaba mea. Păi tocmai pentru că e și treaba mea și treaba ta, hai să ne vedem de treabă. Nu, Emil, nu. Să nu crezi că scapi ușor cu glumele astea. Ce glume? Nu sunt femeia pe care o să o lași noaptea singură ca să te duci să petreci. Odată, dragă, odată mi s-a întâmplat și mie. Odată! Și e destul ca să pricep ce mă așteaptă în continuare. Nu te așteaptă nimic, Didino, nu te așteaptă nimic. Era bine să nu mă aștepți nici tu. Am fost și eu asta cu băieții. Și a trecut vremea, fără să bag de seamă. Unde? Unde? La ora asta toate localurile sunt închise, toate cârciumile se închid. Eu te rog frumos, eu nu umblu prin cârciumi. Va să zic că ai fost la cineva. La cine? Hai, lasă-mă în pace că ai început să mă plictisești. Eu nu dau socoteală nimănui. Da? Nu. Nimănui? Bine. Va să zic că ești liber să faci ce vrei, da? Da, sunt liber să fac ce vreau. Bine. Atunci și eu sunt liberă să fac ce vreau. Da, poftim. N-ai decât să faci ce vrei. Nu, dragă. Îmi respect prea mult casa ca să o fac de râs. Foarte bine. Da, dar trebuie să o respect și tu. După 5 ani de căsătorie găsesc că ai început
început prea devreme. Prea devreme și tu te superi așa că am venit prea târziu. Una și cu una fac două. Ori îmi spui unde ai fost azi noapte, ori plec pentru totdeauna. Da, dar e ridicol să ne încertăm pentru asemenea prostii. Nu e nicio prostie. Nu înțeleg să fiu bătaia ta de joc. Nu înțeleg să fiu bătaia ta de joc. Să piei din fața mea. Didino! Să piei din fața mea să nu te văd. Mi-e inima o lacrimă de șartă, nimic pe lumea asta nu te iartă. Să piei din fața mea că e prăpăd. Didino! Să taci de nimic, să nu vorbești, căci mi-ai furat iluziile mele și le-ai închis cu lacătele grele. Să taci, să spui ceva, să nu îndrăznești. Didino! O casă mi-am dorit și un cămin și un bărbat fidel doar pentru mine. Dar am greșit când te-am ales pe tine. O casă mi-am dorit, dar ce destin. Aș lua o hotărâre imediat. Dar în această lume, deocamdată, femeia este cea sacrificată. Bărbatul lor și cum este iertat. Didino! Dar eu n-am să te iert în viața mea și nici n-am să contribui prin tăcere la nopțile îmbălsămate în miere pe care ți le îngădui dumneata. Ți-o jur că nu te iert în viața mea. Didino! Acum în fața mea de mă iubești. Te rog să spui pe loc cine-i fama ce te-a vrăjit și fără să-i dai seama ai acceptat să-i te dăruiești. Ce are ea mai mult decât am eu? Îți face vrăjde, leagă, te dezleagă. Ce-ți face ea mai mult o noapte întreagă? Că poate știe ea alt procedeu. Eu cred că numai tu ești vinovat. Pe unde locuiește Patachina? În centru, la șosea, în Colestina. Să știu cu cine mi te-ai înhăitat. Didino! Să taci, să spui ceva, să nu îndrăznești, căci mi-ai furat iluziile mele și le-ai închis cu lacătele grele. Să taci, om de nimic, să nu vorbești. Didino! Dar eu n-am să te iert în viața mea și nici n-am să contribui prin tăcere la nopțile îmbălsămate în miere pe care ți le îngădui dumneata cu altcineva. Ți-o jur că nu te iert în viața mea. Ți-o jur. Ți-o jur. Cu cine vorbești acum? Cum cu cine? Mai e cineva aici? Nu. Cu dumneata vorbesc. Puțin îmi pasă mie, dar ce am ajuns eu aici? Pe ce am ajuns? Am ajuns să fiu chiar să fiu controlat la fiecare pas? Păi de-aia m-am însurat să mă bag la stăpân. Spune că după 5 ani de căsătorie ți s-au urât cu mine. Tot 5 ani, Că ai găsit pe cineva cu care vrei să mă schimbi. Spune cine? Cine e mizerabilă care vrea să-mi strice casa? Lasă fereastra închisă! Cine e femeia la care îi stă până la ziua? Deschide geamul! Nu-l deschid! Dar deschide-l! Nu-l deschid! Mă sufoc, dragă! Nu-l deschid, trebuie să spui tot să-mi explici. Ce să deschide? Focă-te, pleznește, dar nu deschid. Deschide! Nu! Deschide! Nu! Bine! Fata de la nuntă! Ai făcut-o praf! Și geamul! Acum poftim! Mai închide geamul! Nu-l mai închid. Dar mă duc să mă îmbrac. Îmbracă-te și pleacă. În timp ce te îmbraci, ai să te liniștești și nu o să mai pleci. Asta vă e suprema speranță, să ne mai liniștim. Nu, domnule. Sunt femei și femei. Eu nu îndur asemenea jigniri. Jigniri? Pentru că am întârziat într-o noapte, pentru că m-am antrenat și eu la vorba acolo cu un prieten. Și n-am prins de veste că s-a făcut ziua. Cu un prieten? Păi cu ce prieten? Hai că-ți cunosc toți prietenii și niciunul nu e din cei care să stea în oraș până la ziua. Uite că-i cunoști tu pe toți, dar uite că pe ăsta nu-l cunoști. Cine? Păi e unul care îți face necaz de nu-l cunoști. Unul așa pe care nu l-am văzut de 20 de ani. Bravo! Și cât ți-a trebuit să scornești minciuna asta? Nu mi-a trebuit mult. Ca să minți? Nu, ca să-l găsesc. Emil? Da. Caută altceva, ceva mai inteligent. Mai inteligent ca prietenul meu? Păi dacă nu era inteligent și deam eu cu el până la ziua de vorbă. Stai puțin. Menții această enormitate. Continui să-i spui că ai stat până acum cu un prieten pe care nu l-ai văzut de 20 de ani. Exact. Bravo, dar ce fel de prieten e ăsta care nu s-a lăsat văzut de 20 de ani? Păi e un prieten pe care nu l-am văzut de 20 de ani. Eu nu l-am văzut de 20 de ani, el nu m-a văzut de 20 de ani. Nu ne-am văzut de 40 de ani. Un prieten
unul de pe vremea când eram copii, chiar la școală împreună ne ducea mama de mână. Mama ta sau mama lui? Vezi că nu știi? Un prieten, ce prieten, mai să nu-l recunosc, era firesc, nu era ca altă dată, era înalt, purta cravată. Și a stat o noapte în doi. Să-mi amintesc. Și unde a fost ăsta până acum? Păi de unde vrei să știu unde a fost ăsta? Era timp de 20 de ani să dau telegrame după el. Unde ești, mă? Că m-am însurat și vrea Didina să știe unde ești. Da. Și cum se face de nu v-ați văzut? Nu ne-am văzut pentru că el nu e din București. Vezi, uite, de la asta de la unde e de la cum e Pitești. Din Pitești. Uite, vezi, ți-am spus tot. Vechi prieten de la școală. Nu l-am văzut de 20 de ani și acum e la Pitești. Hai să ne culcăm. Împreună? Nu, separat. Nu, că mi-e somn. Și ce? Și cum îl cheamă? Păi ce-ți pasă ție cum îl cheamă? Ce e prieten cu tine? Păi și dacă spun o să-l știi? Nu o să știu, dar vreau să știu cum îl cheamă. Cum adică? Îl cheamă... Cum îl cheamă? Hai, dragă, dar lasă-mă în pace. Nu mă mai chinui cu interogatoriile astea. Îl cheamă cum îl cheamă. Cum îl cheamă? Păi tot omul are câte un nume. Pe mine mă cheamă Emil, pe tine te cheamă Didina, pe el îl cheamă așa. Și spune cum îl cheamă. Bungrăzescu. Uite, vezi? Bungrăzescu. La catalog venea pe pagina 1, la B. Eu pe pagina 4, la S. Strâmbuleanu. Bungrăzescu, Traian Bungrăzescu. Bungrăzescu. Exact. Un prieten, era plin de viață extraordinar, avea flair, avea și plete, avea și succes la fete. Tot ca tine avea și el? Nu mă compar. Eu succes numai odată am avut și iute m-am îndrăgostit. Ce noroc a dat de mine că te-am întâlnit pe tine. Și acum, după 5 ani, te-ai plictisit. Bungrăzescu. Bungrăzescu. Nu e un nume adevărat. E un nume făcut. Păi firește, l-a făcut taxul. Nu, l-ai făcut tu. Păi de ce eu sunt taxul? L-ai inventat la repezeală. L-ai inventat. Ai căutat un nume. Cum poate admite cineva să-l cheme Bungrăzescu? Păi da, mă mir și eu, dar ăsta e admis. De la părinți moștenim sau nu moștenim avere, numele însă îl moștenim întotdeauna. De-aia sunt și oameni care și-l schimbă. Hai, Bungrăzescu ăsta nu și l-a schimbat niciodată. Uite, dar să-l vezi, ce nostim este, e gras așa și plin de has. De-aia am și stat cu el până la ziua, Bungrăzescu. Chiar numele ți indică un om cu has, nu? Bungrăzescu, vine să la femei, e și mai clar. De când e lumea și pământul, de când e soarele pe cer, de când a apărut cuvântul, s-a rezolvat și acest mister. Când spui Adam, spui Ece Homo, dar când spui Eva e altceva. E de ajuns să știi pe nume și cine e tu vei afla. Când zici Lenuța, parcă este ceva micuț și drăgălaș. Florica însă îți inspiră un stil puțin mai cârcotaș. Când ai zis Carmen, zici Corida, spui Esmeralda, cam satrap. Spui Mia, e o miză mică. Spui Crina, simți dureri de cap. Spui Lăcrămioara, spui parfumul ce-ai vrea să îl inspiri mereu. Când spui Ramona, simți o piesă păstrată într-un vechi muzeu. Spui Julieta, simți iubirea descoperită într-un balcon. Spui Desdemona, simți strădarea, Batista poartă ghinion. Rodica spui și o vezi pictată cu un văl de aur peste sân. Ioana spui și parcă iată simți împrejur miros de fân. Corina spui o călătoare adusă de un vechi tramvai. Diana zici și simți lumina în
îndepărtatului Hawaii. Angela, spui, presimți un înger împrejmuit doar de candori. Didina, spui, femeie blândă, dar certăreață uneori. La femei, mă rog, o fi, că văd că te pricep foarte bine la ele, dar la bărbați nu prea cred. Ba da, e și mai ușor. Uite, fii atent, Alexandru, nu? Alexandru e grav îndatoritor. Costică e bună la aiurit. Gică, pisăloc, Gică, au când zic, Emil e un tip simpatic, inspiră încredere și care... Hai să ne culcăm. Emil, minciuna asta mă face să tremur toată. Păi și de ce nu? Ce-ai făcut azi noapte, Emil? De ce ai sfărâmat liniștea noastră? Eu am sfărâmat, cum ai zis că îl cheamă? Vezi că nu ți-l mai aduci aminte? Parcă-l văd și ședea cu mine într-o bancă și îmi sufla. Îmi sufla la concursul. Uite așa copiam. După el merge mai, el zicea și eu era foarte silitor. Premiul întâi. Era totdeauna premiat, de-aia am ajuns eu ceva. El nu e nimic acum. Nu e nimic. Ai băgat de seamă că nu se mai știe nimic de premianții cu care am fost în școală. În vreme ce tot lene și de pe atunci suntem azi cineva, veneam de la școală împreună împreună și treceam amândoi pe strada unde la numărul 5, hai să spun, la numărul 5 ședea o văduvă. O văduvă care ne pândea de după niște perdele. Stătea așa pitită, portocalii erau perdele. Acum sper că nu ești geloasă pe văduva asta. Nu. Păi n-ai cum. Păi a fost acum 20 de ani să tot fi avut. Ea avea atunci 40. Îți dai seama, acum a murit, are 70, e mort. Sigur că dădeam examenele împreună, adică el învăța așa, mie îmi sufla. Hai să spun ce s-a întâmplat odată la istorie. Profesorul, fii atent, mă întreabă pe mine prin ce se caracterizează domnia lui Nero. Nero, și mă uitam așa disperat la el, la prietenul meu ăsta, așa, care neputând altfel, și fiate, scrisese pe o hârtie Roma, știi? Și alături a pus un chibrit. Eu pricep imediat, fii atent, și strict zic, prin anunțarea teoriei chibritului la Roma, și toată clasa a început să râdă, știi? Și pe mine m-a dat afară. Păi de unde să-mi dea mie prin gând că un chibrit stins pe o foaie de hârtie, fii atent, înseamnă că Nero dăduse foc Romei. Hai să ne culcăm. Și? Păi și ce? Și mai departe, până la ziua. Păi până m-am întâlnit cu ăsta care tot... Și ne-am pupat. Acum sper că nu-ți pare rău că m-am pupat cu el. Emil. Păi dar nu l-am văzut de 20 de ani, îți dai seama. Ia să nu te văd pe tine de 20 de ani să vezi cum te-aș pupa. Și am intrat într-un local, știi, am luat acolo o bere, din vorbă în vorbă. Și din bere în bere? Așa tocmai, din vorbă în bere, din bere în vorbă. S-a făcut ziua, știi, fără să băgăm de seamă. Și? Asta e tot. Vezi ce simplu e, dar eu nu înțeleg de ce ți-ai făcut tu atâta sânge rău. E așa de simplu. Încă de la despărțire, prietenul meu ăsta, cum dracu a spus că îl cheamă? Pe cine? Pe prietenul meu. Ai, draga, din nou ce-am spus cum îl cheamă. De unde să mai știu eu? Tu l-ai inventat? Tu trebuie să-l ții minte. Păi cum să-l țin minte dacă nu l-am văzut de 20 de ani? L-ai văzut azi? Da, dragă, dar cei 20 de ani dinainte nu-i mai pui la socoteală? Omul uită. Minți. Spune-mi, frate, cum am zis că îl cheamă? Minți cu nerușinare, Emil. Am stat să te ascult, să văd până unde merge fantezia spiritului tău inventiv. Nu te-aș fi crezut în stare niciodată. Spune-mi, frate, spune-mi cum îl cheamă. Ai adu-ți aminte și după ce și plecăm să ne culcăm după aia. Nu știu, să-ți fie rușine. Să-ți fie rușine că nu-l ții minte. Să-ți fie rușine ție că nu ți minte un nume atât de ușor. Numele prietenului meu să-l uiți atât de repede. Îl cheamă... Cum îl cheamă? Domnul Bungrăzescu. Domnul Bungrăzescu, exact. Bungrăzescu, așa e, Bungrăzescu. Dar tu de unde știi cum îl cheamă? Pe cine? Pe prietenul meu. Păi mi-a spus dumnealui. Cine ți-a spus? Păi dumnealui. A sunat la ușă, l-am întrebat cum îl cheamă și mi-a spus Bungrăzescu, prieten cu conașul. Ieși afară. Eu ies, dar dumnealui să intre? Cine să intre? Păi domnul Bungrăzescu.
A venit Bungrăzescu la mine? Da, mi-a spus că îl cheamă Bungrăzescu. Ai auzit bine? Doamne Dumnezeu, parcă e mare lucru să ții minte un nume. Uite că dumnealui nu-l ținea minte. Stai, a venit Bungrăzescu acum la mine? Da, conașule. Păi ori tu ai nebunit, ori eu am halucinații. Dar în definitiv, dacă există într-adevăr, de ce te miri că a venit? Păi, tocmai, spune-i să poftească. Da. Ușa asta ar trebui unsă. Tare sunt curioasă să-l văd. Și eu. Tu? De ce? Păi spunea că se duce să se culce. Eu sunt Emil, dragă, dar de ce atâta ceremonie până să mă primești? Ce faci, nu mă prezinți? Da, sigur, nevasta mea. Sărut mâna, doamnă. N-am vrut să plec din București fără să vă cunosc. Vă rog să mă scuzați pentru azi noapte. Sunt încântată. Din cauza mea, Emil v-a pricinuit o îngrijorare, dar femeile sunt atât de bănuitoare în asemenea ocazii încât... Doamnă, știți, Emil a stat cu mine până la ora când s-a întors acasă. Bărbatul meu vă descria gras. E plin în școală eram gras. Pe urmă m-am schimbat mult, foarte mult. S-a schimbat. Sunt foarte fericită să vă cunosc, domnule. Domnul Bungrăzescu. Știu, mi-a spus bărbatul meu. Emil oferă domnului un scaun. Ce să fac? Să ofere un scaun domnului Bungrăzescu. Da, stai jos, domnule. Da, vă mulțumesc. Ia-l. Este o vizită atât de matinală. Nu se ia în seamă ora la un prieten atât de bun. Prieten, da. Colegi de școală. Da. Nu ne-am văzut de 20 de ani. Emil, ședeam în aceeași bancă. Drept să vă spun, el nu prea învăța. Eu îi suflam. Era cam leneș. De-aia a și ajuns mare avocat. Mâine, poimine, cine știe, ministru. Spuneți-mi, doamnă, ați văzut vreun premiant să ajungă cineva după ce iese din școală? Nimic. Pe când toți leneșii sunt miniștri. Cum ar fi? Sunteți din provincie? Da. De la Pitești. Dar de ce te miri? Nu mi-ai spus și tu că domnul Bungrăzescu e din Pitești? Exact, dacă când intra profesorul și deschidea catalogul, eu, Bungrăzescu, eram pe pagina 1 la B, el era la S. Strâmbuleanu. B, Strâmbulea, dar îmi făcea cu cotul și pe amândoi ne trecea nădușeala până ajungea de-l scotea pe Zamfirescu. Da, Zamfirescu, Duiliu Zamfirescu. Ați fost în școală cu Duiliu Zamfirescu, scriitorul? Nu cu Duiliu, cu altul, Teodor. Da, era Tațu. Așa? Da, așa-l chema la tablă. Da. Tata lui Duiliu, ești la tablă. Ești, da, văduva. Da, mi-a povestit văduva. Da, de ea ne-am adus aminte și azi noapte. Da. Emil, dragă, oare ce s-o fi făcut văduva de la geamul cu perdele portocalii? Portocalii, exact portocalii. Da, văduva de la numărul 5. S-a mutat la 3. La 3, la geamaci, chestia cu Nero. Nero, când i-am pus un chibrit lângă hârtia pe care scrisesem Roma, ca să știe că Nero dăduse foc Romei. Da, văd că știți foarte bine. Și asta știi? Da. Și de asta ți-aduce aminte? Păi cum să nu mi-aduc aminte dacă a rămas celebră? Doriți un ceai după o noapte nedormită? Vă mulțumesc, dar fără zahăr v-aș ruga. Am să pun să-l pregătească. În vremea asta am timp să mă schimb și eu. Iartă-mă că te-am primit așa, dar știi, de dimineață... Vai, eu trebuie să fiu iertat că am intrat așa, am dat buzna, dar nu regret. Nici nu mi-a spus Emil cât e de frumoasă nevasta lui. E momentul când trebuie să mă retrag. Da. Aici în spate, mă scuzați. Nu face nimic și e momentul când eu trebuie să regret o atât de impresionantă dispariție. Da, lasă, nu mai Ține regreta. răbdare să aduc ceaiul. Da, sărut mâna. De ce nu ungi ușa asta? Iar lasă ușa, cine ești, nene? Spune repede că nebunesc. Bungrăzescu. Ce Bungrăzescu? Doamne, lasă-mă cu Bungrăzescu. Nici nu există Bungrăzescu. L-am inventat eu și nici nu mi-aduc aminte. Înțelegi? Nu mi-aduceam aminte cum îl cheamă. Fii atent cu mine să nu faci pe nebunul. Cine ești, domne? De unde vii?
Ce cauți? Nu te-am văzut în viața mea și deodată mă ponesc că mi intri în casă? Știi tot ce am vorbit cu nevastă mea. Și ce e cel mai extraordinar e că tot ce îi spusesem eu nu era decât o invenție momentană, ca să-i risipesc bănuielile. Răbdare. Lasă-mă cu răbdare. Relaxează-te. Ce să mă relaxez? Așează-te în fotoliu și ascultă-mă. Nu mă întreba cine sunt, de unde vin și de ce am intrat în casa ta dintr-o dată. Eu am venit dintr-un vis să te salvez, deoarece te-am auzit cum disperat m-ai chemat. Eu sunt acel anonim pe care tu l-ai creat și i-ai dat cu mâna ta un trecut. I-ai dăruit amintiri și cu un surâs l-ai botezat și a devenit instantaneu cunoscut. Privește-mă bine și nu te jena, eu port după mine imaginea ta. Privește-mă bine minut cu minut și spune-mi că-s totuși așa cum ai vrut. Privește-mă bine minut cu minut și spune-mi că-s totuși așa cum ai vrut. În viață nu e ușor să te descurci și e greu să găsești în calea ta filantropi. Din coate dai și alergi și tot oftezi mereu, mereu, unde ai văzut drum asfaltat fără gropi. Și dacă ești însurat, nu ți-e ușor la început, fii bărbat și orice ar fi, nu ceda. De mai strecor și un cuvânt, un te iubesc și un sărut, din tot ce-a fost va câștiga dragostea. Privește-mă bine și nu te jena, eu port după mine imaginea ta. Privește-mă bine minut cu minut și spune-mi că-s totuși așa cum ai vrut. Privește-mă bine minut cu minut și spune-mi că-s totuși așa cum ai vrut. Dar e simplu, e foarte simplu. Veneam de la un chef pe stradă în Pasagale și brusc trosnește un geam la casa dumitale. Opresc și ascult curios. Dispută conjugală, un soț nobădăios și o doamnă infernală. El a venit la ziua, deci totuși a venit. Nevastă să-l ceartă cu glasul ascuțit. Mi-am zis, ia să-i fac un bine acestui bun bărbat. Am apăsat butonul și iată, am intrat. Nu mă întreba cine sunt, de unde vin și de ce am intrat în casa ta dintr-o dată. Eu am venit dintr-un vis să te salvez, deoarece te-am auzit cum disperat m-ai chemat. Privește-mă bine și nu te jena, eu port după mine imaginea ta. Privește-mă bine minut cu minut și spune-mi că-s totuși așa cum ai vrut. Privește-mă bine minut cu minut și spune-mi că-s totuși așa cum ai vrut. Bine, dar de unde cunoști toate amănuntele pe care eu însumi nu aș fi în stare să le mai repet? Cu Roma, cu arderea văduve, cu arderea Romei, văduva asta mutată. Le-am auzit când ascultam la fereastră. Da, și de unde știu cum mă cheamă? Ei, asta e. N-ai spus cum te striga la catalog? Și pe urmă nu ești avocat? N-ai firma afară? Emil Strâmbuleanu.
Auzi, tu, ce să-i dă prin cap? Auzi, dar spune și de ta, nu nebunei locul meu. Acum ce să spun, că ai ascultat la fereastră? Spartă. Mare, spartă, ai treacă meargă, o indiscreție și atât. Dacă ai intrat și în casă, asta e mare obrăznicie, dom'le. Îți mulțumesc din toată inima. Hai, dă mâna. Bravo! Dă-mi și pe el altă. Dă-mi pe amândouă, așa să ți le strângi și să-ți mulțumesc. Nici nu știi ce ai făcut. Și ca să înțelegi, ar fi fost destul să treci peste 2 săptămâni, înțelegi? Tot aici mă găsești. Eu explicând de zor și ea nimic. Nici nu știi cine e. Lasă că am auzit-o. Da, ai auzit-o, dar n-ai văzut-o. Dodo, îți mulțumesc. Dacă îmi dai voie, ori poate te superi, auzi, iartă-mă, dar nu știu cine ești, ține banii ăștia. Mulțumesc. Nu primesc nimica. O să mă duc. Stai cum să te duci, domnule? Nu se poate. Unde să te duci? Trebuie să iei ceaiul. Păi, odată ce ai primit, trebuie să-l bei, nu? Când o veni nevastă mea și nu te-o găsi aici, păi ce facem, o luăm de capul? Așa și la început. Te privea cam cu neîncredere. Știi ceva? Îi spui dumneata că n-am putut să aștept. Și am să viu altă dată la o oră mai convenabilă. Nu se poate. Altă dată să nu mai vii niciodată. Nu, dar acum trebuie să rămâi să-ți bei ceaiul. Îl iau la cafenea. Ești neînsurat? Slavă Domnului. Nu văd eu ce e aia să fii însurat. Lasă. Ești neînsurat? Atunci rămâi ce? Cum să te duci la cafenea acum? La ora asta? Păi e frig, e pustiu, scaunele sunt pe mese, mesele sub scaune. Chelării dorm, unde să te duci tu la ora asta? Cum văd eu, cunoști bine cafeneaua. Cafenea de București. La București, la Paris sau la Viena, cafeneaua e aceeași. La Londra, Viena sau Paris, sau poate în altă capitală, există un local înscris în aria occidentală. Și cum suntem și noi de mult intrați cu tot în Europa, am aranjat și-a apărut în al orașului tumult, pe străzi, la colț sau la șosea, bătrâna noastră cafenea. Cafenea de București, unde au râs toți scriitorii, unde se adunau actorii, tu și azi ne cucerești. Am fost și la Londra, la cafenea și am înțeles de ce englezii iubesc atât de mult ceaiul. Nu, sunt foarte curios să știu de ce anume. Ne-am încercat cafeaua. Cafenea de București, unde la un șvarț și o bere, printre gânduri efemere și cuvinte mai legere, se afirmă caractere și moravuri românești. Cafenea de București. Auzi? Te știu din liceu că-ți plăcea algebra. Dar și aici la cafenea? Fă-mă să înțeleg. Păi, văd că ești cu ochii după necunoscute. Bineînțeles, în școală am făcut teoria, aici fac practica. Cafenea de București, unde a fost Caragiale și unde au lăsat parale, fețe mari gazetărești, unde s-au zis baliverne, unde au căzut guverne și unde doamnele moderne, tot cu zâmbete eterne, au stins patime omenești. Cafenea de București. Căsătoria este o cetate înconjurată. Aceia care sunt înăuntru ar vrea să iasă, iar aceia care sunt afară ar vrea să intre. Cafenea de București, plină de melancolie, lumea întreagă să te știe, te iubesc și mă iubești. Auzi?
Ți se întâmplă des să vii acasă la ziua? Nu mi s-a întâmplat niciodată. Și când te-ai hotărât? Azi noapte? Auzind discret ești, domnule. Am priceput-o. Stai să nu te audă. Dacă ascultă la ușă. Auzi, dar asta de unde o mai știi? Nu știu, îmi închipui. Spune-mi, măritată? Nu. Întreținută de dumneata? Da. Scumpă? Cum? Așa. Dragă domnule, cum te cheamă? Nu-ți mai spun că ai să te încurci în nume. Ai dreptate, foarte bine. Lasă-l numai pe al meu. Dar cum am spus că te cheamă? Numele pe care l-am spus eu Didinei când ascultai tu la fereastră. L-am uitat și eu. Ieși afară. Ieși afară și hai de la cafenea să ne-l aducem aminte, că altfel e cu bulcuț. Stai așa, Brângorean. Brangurian. Nu. Bungrărescu. Altceva mai ușor nu puteai găsi? Puteam, era foarte lezne, dar cum să spun, cum îl cheamă? Ionescu. Și se uita la mine cu niște ochi turbați. M-am făstăcit, știi? Și am inventat și eu un nume, că să-l ia dracu. Pardon? Te rog foarte mult, e numele meu. Bungrăzescu... Aurel. Nu, stai. Nu. Eu am spus altfel. Cum altfel? Bungrăzescu de Decebal. Nu e Decebal, e cel ăla de alături. Cel de alături? Da, alături, da, pe calendar, știi? Stau alături, unul cu barbă lungă, ăla e Decebal, celălalt un scurt. De Traian. Exact, Bungrăzescu Traian. Te rog eu frumos, nu mai uita. Da, o să-mi dau interesul, Bungrăzescu Traian. Auzi? Și spune-mi, cum e... Cine? Nici nu-ți dai seama. E balerina. Lacul Lebedelor? Nu chiar, acolo e scump rău. Nu, mai spre cabaret așa. Spre cabaret? Da. Și cum o cheamă? Olga. Olga. Da, numai vocale. Olga, când spui Olga, parcă ți unge Dumnezeu așa gura cu miere. Olga. E numai miere, da, când dansează e și mai și. Am distins-o din corp ansamblu. Era numai valuri și pede. Destruț? Cred că da. Era pe jumătate dezabiată. Și brusc am râvnit și la jumătatea cealaltă. Așa s-a născut sentimentul. Da. I-am luat o odaie la Hotel Palace. Da, dar noaptea nu rămân niciodată acolo. Nu, mai întâi pentru că nu pot lipsi de acasă. Și pe urmă, vreau să spun ceva, nu e deloc agreabil ca dimineața să vezi cum se trezește din somn femeia iubită și se spală pe dinți. Nu, după strălucirea de pe scenă. Aseară am rămas puțin după spectacol, ne-am mai abătut așa puțin pe la alt local, am mai știi când ne-am distrat șampanie în camere la hotel. Și uite așa, din puțin în puțin s-a făcut ziua. Da, și de aici tot scandalul, nu? Trebuie să o lași. Pe Olga, Doamne ferește, nu, cum să o las? O las eu, o ia altul. Nu, și apoi nu pot să trăiesc fără Olga mea. Divorțează. De Didina? Ferească Dumnezeu, eu îmi iubesc nevasta la nebunie. Eu nu mai înțeleg nimic. Ce fel de tip ești? Pirandelian. Am dublă personalitate. Acasă sunt un soț ideal și în oraș sunt un amant impecabil. Stat, vine nevastă mea. Schimbă vorba. Da. Și așa, Emil, dragă, ce s-au mai făcut vechii noștri colegi de școală? Vechii noștri colegi nimic, au murit. Dumnezeu să-i ierte. Cine? A murit? Ăla, tot un prieten de-al nostru. De-al nostru, da. Era însurat? Da, era foarte însurat. Da, să vezi cum îl mai plânge nevastă sa. Da, așa sunteți toate. Cât trăim, ne faceți zile fripte și după ce murim, plângeți de vă topiți. Ea nu s-a mai remăritat? Nu, pentru că trăiește cu unul. Dar chiar cu mai mulți? Da, exact. Îl visa pe răposatul și cineva i-a spus să dea de pomană ce-i plăcea lui mai mult. Și acum ce-i plăcea lui mai mult, i-a dat de pomană. Mai gură rea și... Și
O să mai stați mult prin București, domnule? De 2-3 zile. Da, poate chiar o săptămână. Vă întreb pentru că m-am gândit să stați la noi. Doamne ferește. Vă mulțumesc foarte mult, dar n-aș vrea să deranjez. Vezi, el nu vrea. Da. Așa e, măi, așa e că mi-ai spus că nu vrei? Firește, ar fi prea mare deranjul. Da, și pe urmă, el nu e singur, el e cu nevastă sa. Sunteți însurat? Cum nu știai? Păi de unde să știu? Tu nu mi-ai spus nimic, Emil. El e însurat de 2 ani. De-aia nici nu poate primi invitația noastră. E cu nevastă sa la Ei, cu atât mai bine, vine și doamna. Nu se și poate. să puteți sta mai mult. Sunt foarte grăbiți, dar el nici ceaiul n-a vrut să-și-l bea. Spunea că l-așteaptă cu ceaiul la Pitești. I-am spus să rămâie măcar pentru ceai și ceai în sus, ceai în jos, ceai cu el, dragă. Vai. Hai, lasă-l în pace. Dacă el nu vrea... Emil a insistat să primești ceaiul și eu insist să rămâi la noi. Uite, doamnă... Trebuie să o întreb mai întâi și pe nevastă. Va primi și dumnea ei. Hai, Mario, te rog să te duci și să o iei și să veniți amândoi. Da. Mă duc să pregătesc odaia de musafiri, unde să fiți ca acasă. Hai să pregătim. Ca acasă, da. Măi, la voi toate ușile scârție? Ce faci, domnule? Ți-am spus eu că trebuia să plec. Păi nu-i nimic, pleci acum. Uite, pălăria, pardesiu... Nu, o să trebuiască să mă însor ca să fiu cu nevastă mea. Lasă, nu te mai însura și nu mai veni. Imposibil, mă așteaptă. Ce să te aștepte, domnule? Nu te așteaptă deloc. Hai, du-te, dragă. Du-te învârtindu-te. Du-te, domne, odată. Du-te, domne, cu Dumnezeu. Mă duc cu Dumnezeu, dar mă duc și cu tramvaiul. Du-te cu tramvaiul. În tramvai e lume multă și poate îmi găsesc o nevastă, nu? N-ai nevoie de nevastă, domnule. Cauți un telefon și o chem pe nevastă mea. Dar e măritată. Păi o cauți doar. O cauți să-i spui că regres foarte mult, dar soția dumitale nu poate primi invitația. Soția mea care aia din tramvai? Păi lasă-o pe aia din tramvai. Dacă vezi că nevastă mea insistă, spune-i că ați fost chemați urgent la Pitești. La Pitești? Ai priceput? Am priceput, da, dar numai chestia e foarte complicată. Nevastă, telefon, eu n-am niciuna, nici alta. Nici nu o să ai, uite, aia aici. Uite, fii atent, să fac, dai o telegramă. O telegramă? Da, cât vrei tu de lungă, o plătesc eu. Bun. Și, de fapt, poți să nici nu o trimiți. Vezi cât costă, oprește banii și te duci să-ți vezi de treabă. Cât o costa cuvântul? Cuvântul? Depinde de cuvânt. Pe cuvântul de onoare, de pildă, nu dau niciun ban. Da, la revedere. La revedere. La revedere, da. La revedere. Să nu ne mai vedem. Vă aștept! Foarte simpatic. Da, acum 2 ceasuri nici nu credeai că există. Dar de ce crezi că n-or să vină? Păi, pentru că mi-a spus că le e greu să-și facă geamantanul. Da, altădată când vor mai veni la București, au să tragă direct la noi. De altfel, au să ne scrie sau o să ne telefoneze. Bibina, mi-e somn. Mă duc să pregătesc camera oaspeților. Du-te, dragă. Du-te, pa! În sfârșit singur. Doamne, cât am putut să mint în dimineața asta. Chiar am remușcări. Și... Mamă, ce-am mințit. De fapt, ce-am mințit? Un fleac. O poveste de o seară. Dar cine n-a mințit măcar o dată în viața lui? A fost momentul vieții mele. Toată lumea a mințit măcar o dată. Copil, bătrân, adolescent, băiat sau fată. Minciuni mai mari, minciuni mai mici, nevinovate. Unii mai rar, alții mai des. Care cum poate. Domnul Cutare e un tip de consistență, e altruist și e integru în esență și e de o sinceritate agasantă, amețitoare și deportantă. Și mai cunoaște dintr-o proprie eroare că adevărul e minciuna cea mai mare. Și atunci spune explicit tot ce-a făcut și ce-a pățit. Și lumea zice, vai săracu, ce om bun, desigur alții sunt cei răi. El e cinstit, el e cinstit, el e cinstit. Toată lumea a mințit măcar o dată.
copil, bătrân, adolescent, băiat sau fată, minciuni mai mari, minciuni mai mici, nevinovate, unii mai rar, alții mai des. Care cum poate? Doamna cutare e o doamnă în esență, e și frumoasă și distinsă în aparență. N-ai crede că ar putea să, Doamne ferește, e ca o floare ce întinerește. Păi tocmai de-aia și de multă tinerețe se aruncă în valurile vieții cu tandrețe. Și poate că până la final se mai răstoarnă cât un val, dar ea ne spune cât de mult a suferit. Desigur, lumea e cea rea. Nu ne-a mințit. Nu ne-a mințit. Nu ne-a mințit. Păi recunoașteți și dumneavoastră, minciuna are picioare lungi. Lungi, dar frumoase. Dar sunt și oameni ce nu știu ce e minciuna. Ei au uitat tot de acum pentru totdeauna. Uitați-vă ce sincer sunt patricienii, parlamentarii, politicienii și toți acei care se ceartă în gura mare, pe la agape, pe culoare și în ziare. Ei niciodată n-au mințit, întotdeauna au glumit, dar în tinerețe cât de mult au suferit. Desigur, alții sunt cei răi și ne-au mințit, și ne-au mințit, și ne-au mințit. Toată lumea a mințit, măcar odată. Copil, bătrân, adolescent, băiat sau fată, minciuni mai mari, minciuni mai mici, nevinovate, unii mai rar, alții mai des. Care cum poate? Bine, acum însă în comedia asta e încurcătură mare. Deci să vedem cum ieșim din ea. Să vedem cui pasăm pisica. Dar ce să deschid? E poștașul. Ne aduce o telegramă prin care Bun Grăzescu și soția ne anunță că regretă că nu pot veni, dar sunt chemați urgent la Pitești. Pe ăsta, dragă, nu o să-l mai vedem. Sărut mâinile! Sărut mâinile, doamnă! Domnule! Sărut mâinile, iată-mă din nou! Sper că n-am întârziat. Am fost de îngrijorat, dar doamna, unde-i doamna? Doamna, doamna e la ușă. Nu îndrăznește să intre. Se poate! Timiditate provincială! Mă duc după ea! Da. Te ții de farse, domnule? De ce ai mai venit? Spune, domnule, de ce? Era bine cum ne învoisem. Trimite-ai un bilet și să-i sprevea. Nu te supăra, dar am prins lipici de casa dumitale. Și apoi, nu uita, promes oblige. Uite ce drăguță-i doamna Bun Grăzescu! Și timită ca o fată mare. Hai, dați-mi mie valiza, dați-mi așa. Dumnezeule balerina! Bun Grăzescule, ia-o de aici. Ce drăguță e și timidă ca o fată mare. Da, fată mare, dar cum să nu? Bună dimineața, fată mare. Bună dimineața la toată lumea. Ce făcuși, omule? Păi cum se poate să-mi faci una ca asta? Ai, vino să-ți vezi odaia unde-i să fii ca la dumneata. Ia-o de aici. Ia-o pe aici. Ce-mi făcuși, nenorocitule? Eu? Eu? Tu? Îmi trebuia cineva care să treacă drept nevasta mea. Și tocmai pe asta ai găsit-o. Păi, pe care alta puteam să o conving să vii atât de repede? Dar cum ai găsit-o? Foarte simplu. Mi-ai spus că o cheamă Olga, mi-ai spus că îi ții o odaie la Hotel Palace. Da, și? M-am aruncat într-o mașină și m-am dus direct acolo. Cine te-a dat? Tocmai
se dădea jos din pat ca să meargă la repetiție. Și ce ai spus? Că ții dumneata, că e spre fericirea ei, că ți-ar plăcea foarte... Lasă, trebuie să fie cineva tâmpit să creadă asemenea lucruri. Păi tâmpită și e. Păi nu că tâmpiți suntem și eu și ea și dumneata. Și pe urmă, cum o să vă culcați aici? Cum o să dorm dumneata într-un pat cu Olguța mea? Asta niciodată. E, nu că asta e culmea. Acum mă și culci cu ea, dar nu zic că nu mi-ar plăcea, dar nu țin. Ea să se culce aici și eu mă duc acasă. Vin la prânz, mâncăm, o iau. Bine. Și plec la Pitești. Hai în birou să ne mai gândim. Hai. Nimeni? Oh, nimeni. Of, greu e să fii ceea ce ești, dar mai greu e să fii ceea ce nu ești. Ce-mi trebuia mie? Stați puțin să vedem. Cine sunt eu? Olga, Olgreta, o dansatoare de cabaret, la pisica neagră, frumoasă, agreabilă. Cine nu sunt eu? Nevasta ăstuia. Mă rog, e un rol pe care cred că l-am jucat destul de bine. Rolul de nevastă în dormitor, că doar n-o fi vrând să trec și la bucătărie. Vedeți? Un dans e viața domnilor, o îmbrățișare de o seară, un dans pe struna anilor, ce arde încet ca o țigară. Un dans e viața, nu uitați, începe tandru în primăvară și se sfârșește într-un târziu, când noaptea peste noi coboară. Poți fi un clasic sau modern, cu pas de dă doar prin saloane. E dansul tău un dans etern, sau trecător printre jupoane. Dorești un tango sau un vals, un charleston sau o mazurcă, vrei mai romantic sau ritmat, fiecare se descurcă. Pentru că un dans e viața domnilor, o îmbrățișare de o seară, dans pe struna anilor, ce arde încet ca o țigară. Un dans e viața, nu uitați, începe tandru în primăvară și se sfârșește într-un târziu, când noaptea peste noi coboară. Ca un buchet de trandafiri e viața mea de dansatoare, și în fiecare zi văd cum dispare încet câte o floare. Știu că într-o zi acest buchet va fi o tristă amintire, și de aceea azi, acum, vreau să am parte de iubire. Pentru că un dans e viața domnilor, o îmbrățișare de o seară, un dans pe struna anilor, ce arde încet ca o țigară. Un dans e viața, nu uitați, începe tandru în primăvară și se sfârșește într-un târziu, când noaptea peste noi coboară. Dar nu fiți triști, nu fiți triști, pentru că pe lume încă mai există pisica neagră. Draga mea, dacă vrei, ieșim împreună. Pentru cumpărături e bine să ai pe cineva care să cunoască magazinele București. Parcă eu nu le știu. Le știi? Păi ăsta, Piteștiul, e la o aruncătură de băți de București și vin foarte des. Și cunosc la lume, mai ales bărbații. Știți, prietenii soțului meu, vreau. Dumneata ești fericită, ai ocazia să cunoști multă lume. Noi ieșim foarte rar. Bărbatul meu aproape că nu iese. De-aia m-am și speriat ieri noapte văzând că se face ziua și încă nu venise acasă. Domnul Strâmbuleanu pare a fi un om serios. Vezi, dragă doamnă, în privința asta mă cred o femeie foarte fericită. Aș vrea ca toate femeile
să aibă un soț ca al meu. Zău? Totuși, ieri noaptea am avut o strângere de inimă și dacă nu venea chiar domnul Bungrăzescu să mă liniștească, aș fi intrat la bănuială. Dumneata, ce-ai spus când ai văzut că și domnul Bungrăzescu lipsește toată noaptea? Oh, eu sunt foarte obișnuită să dorm singură. Urciosu, absolut o jenesc. Când ai o nevastă tânără și frumoasă cum ești dumneata, nu se poartă cineva cum se poartă dumnealui. Emil, e altfel, vă iubiți mult? Cu Emil? Cum cu Emil? Adică vreți să știți dacă bărbatul meu îl iubește pe domnul Emil? Foarte mult, doamnă. Nu, foarte mult. nu. Dacă bărbatul dumitale te iubește pe dumneata. Cred, dar nu prea-mi fac iluzii. Te-aș sfătui și pe dumneata să nu-ți faci iluzii. Ce nostimă, Am cunoscut pe o prietenă de-a mea, măritată, e adevărat, care și-a lăsat bărbatul și după ce a trăit cu unul, cu doi, cu trei, deziluzionată s-a întors tot la el. Trebuie să fi fost o femeie pierdută care s-a vândut. De vreme ce s-a întors acasă, nu se vânduse. A fost numai o închiriere. Dar unde o fi bărbatul meu? Să fi întins puțin de oboseală. Doarme mult, domnul Bungrăzescu? Știu eu cât doarme ăsta. Nu dormiți împreună? Ba da, dar la Pitești. La București nu știu cât doarme. Ești tare nostimă, zău. Aș vrea să mai stați la noi. Știu eu, deși ne așteaptă acasă, doamnă. Cine? Copii? Aveți copii? N-avem, dar poate că-i facem. Și de-aia te grăbești, da? Așa, da? Rămâi dumneata și să plece numai dânsă. Nu se poate. Trebuie să plecăm împreună. Cu condiția asta m-a adus aici. Îmi pare rău. Îmi pare bine că vă pare rău. Și mi-ar părea rău dacă nu v-ar părea bine. Dar înțelegeți că... Înțeleg, femeia e obișnuită cu gospodăria ei. Vedeți? Păi și eu am o gospodărie. De altfel și pari o foarte bună gospodină. Foarte bună, doamnă. Primești mult? Depinde cât mi se dă. Vreau să spun, vine multă lume la dumneavoastră? Foarte multă. La noi vine lumea cea mai selectă, dar clienții noștri. Clienții? Normal, programul bun, băuturi fine, fete frumoase. Adică? Clientele soțului meu. Dar ce e, chelner? Nu, dar are clientelă. De-aia trebuie să și plecăm. El are clienții lui, eu am clienții mei. Bine că ai venit. Era să viu să te scol. Păi eu am fost... Eu dorm greu, că doar știi, nu? Știu. Cum să nu știu? Așa. De 2 ani de când dormim împreună. Era să vin să sturn o cană cu apă rece în cap. Sunt încântată de nevasta dumitale. Vai, și eu sunt încântat că sunteți încântată. Numai că ea vrea să plece și eu vreau să mai rămân. Nu, dragă, nu, plecăm. Uite, mă și duc să fac geamantanul. Da, du-te. Vino și tu să mă ajut. Sigur, du-te, vin acum. Foarte simpatică. Da, e drăguță, dar eu... Simpatic și mai simpatic. Ceea ce să reproșez este că l-ai ținut pe Emil în oraș până la ziua, domnule. Altfel n-am fi avut plăcerea să ne cunoaștem. Și nu trebuie să vă pară rău, pentru că bărbatul, cu cât stă mai mult în oraș, cu atât mai mult dorește casa. Iată, de pildă eu, n-aveți idee ce dor mi-e de nevastă mea când nu viu acasă. Ciudată mentalitate. Da, este mentalitatea călătorului, fericit când umblă prin străinătate, dar și mai mulțumit când se întoarce acasă în țara lui. Ce să umbli, domnule? Nu vezi cât te costă drumurile? Și apoi, repetând prea mult această voluptate, s-ar pomeni cu o surpriză. Într-o seară, întorcându-se acasă, să nu-și mai găsească nevasta sau să o găsească cu altcineva. Dacă un bărbat tot timpul e plecat și seara mai ales nu e acasă,
Într-o bună zi el s-ar putea trezi că locul său în pat e ocupat. Și dacă un bărbat E mult mai diplomat, iar noaptea e model și stă acasă chiar în plină zi, el ar putea găsi un loc într-un alt pat neocupat. Poate e o întâmplare, poate e o alunecare ce suportă chiar iertare, o tacită acceptare, fără nicio confruntare, fără vreo amenințare cu scandal și divorțare. poate a fost o sărutare fără nicio angajare, doar o simplă derutare, poate chiar o confundare cu o rudă oarecare. O confundă cu cutare, cu o rudă oarecare și apoi stă noaptea întreagă ca să-i ceară iertare. Greu e să fii azi femeie, cât de multe ai de îndurat. Greu e să fii azi femeie, Dar ce greu e să fii azi bărbat, greu e să fii azi femeie, cât de multe ai de îndurat. Greu e să fii azi femeie, dar ce greu e să fii azi bărbat. mie spui, Dacă vrei să-ți păstrezi soțul, fă-l gelos. crezi că... Absolut, stimată doamnă, absolut. Mie-mi spui? Dacă vrei să-ți păstrezi soțul, fă-l gelos. Crezi că... Absolut, stimată doamnă. Și totuși un bărbat, când e amorezat, el tremură mereu de frică, că într-o bună zi chiar s-ar putea trezi Dulcinea s-a evaporat. Deci pentru un bărbat e mult mai diplomat să îi creezi o stare mai incertă. Păi după cum vorbești, eu cred că urmărești să îmi pun și eu soțul în alertă, a? Hai, spune așa-i. Și așa din întâmplare să-mi fac o alunecare pe la alte dormitoare, însă fără angajare sau iubiri compensatoare, fără nicio confruntare, fără nicio constatare, fără nicio reproșare, doar o mică oscilare între două exemplare, unul soțul de rigoare și altul cel de amenințare. Și astfel soțul fiiva care, dus la gradul de turbare, ca un leu într-o căldare, va iubi cu și mai multă înfocare. E să fii azi femeie, cât de multe ai de îndurat. Greu e să fii azi femeie, Dar ce greu e să fii azi bărbat. Ați ascultat La pisica neagră, partea 1. Musical radiofonic. Scenariu de Ovidiu Dumitru, după comedia Încurcă lume de A.D. Herz. Muzica Dan Ardelean. Distribuția a fost următoarea: Emil Strâmbuleanu, George Mihăiță, Didina, soția lui, Gabriela Popescu, Traian Bungrăzescu, Eugen Cristea, Olga, balerină, Cătălina Ionescu, Jojo, Maria, fata în casă, Virginia Mirea, asistența tehnică, Dana Lupu, regia de studio, Milica Creinicianu, regia tehnică și coordonarea proiectului, inginer Luiza Mateescu, regia artistică, Leonard Popovici, producător și redactor, Crenguța Manea. O producție a Teatrului Național Radiofonic 2004.